cântați, iar eu voi face unele acorduri așa la un pian improvizat aici. Nu știu cât de corect eu formez aceste note, deoarece în acest moment la noi în platou a sosit și oaspetele consuielii. Este vorba despre Sorin Crăciun, pianist. Să-l ascultăm. Salutare! Bună dimineața! Bună dimineața, Alex! Salutare, doamnelor și domnilor! Bine ai venit, domnule Sorin Crăciun, în sfârșit la Moldova 1! Bună dimineața! A trecut Alex testul? Fantastic! Da, ești fantastic, da? Absolut fantastic! Deci ăsta e omul despre care vă povesteam eu, basarabeanul nostru, Jeff Veget, stabilit de 12 ani aproape, am înțeles eu, la Berlin. Da. Așa, și solist al orchestrei simfonice. Am zis asta fără oarecare mândrie și nu numai, vreau să vă zic, oameni buni, că este omul care și-a anulat plecarea în afară la București pentru ca să fie la noi în emisiune. Ori puțini invitați ne tratează cu atâta considerație și mai ales puțini dintre oamenii care au realizări au atâta modestie ca și tine. Te-am lăudat aproape 2 minuțele, zi ceva. Prea mult. Bună dimineața, mulțumesc frumos pentru invitație. Cum te-ai trezit? Foarte bine, cred că mulți mai dorm, alții deja la servici. Așa. Mă bucur mult să fiu aici. Și noi ne bucurăm. Noi avem o surpriză pentru tine. Am și o surpriză, dați-mi voie să vă fac un compliment. Sunteți o echipă foarte, foarte simpatică. Toată lumea foarte drăguță, toți colegii din spatele camerelor. Da, bănuiam noi, știi, așa, fără oarecare doză de modestie, trebuie să spun că ne gândim că suntem miștoci, da, acum când ne confirmă cineva. Și asta spui tu, care ai participat la câteva emisiuni bune, nu? Da, și aici exact. și în afară. Exact. Care a fost emisiunea care te-a marcat pe tine cel mai mult sau care cumva ți-a definitivat traiectoria? Dacă aș fi sincer, hai să-ți fac și un compliment totodată. Ei, hai, domnule, când? Atunci când ne-am întâlnit noi în sala cu orgă. Serios? Da, și că m-ați apropiat voi efectiv de pian, mi-a plăcut că era chiar viu, era pe moment, era spontan. Era o stare, nu? Exact. Da. Hai să urmărim acele momente, pentru că despre asta este vorba, să punem domnilor de regie imaginile pe post.
chiar comentam acum pe parcurs, cât timp ți-a luat ca să ajungi la performanța asta, fără note, într-un ritm și un tempo de invidiat? E foarte complexă întrebarea. Voi încerca să răspund foarte, foarte exact la ea. Odată e ca o poezie, trebuie să o înveți. Deci trebuie să descifrezi textul. Așa. Sunt niște lucruri, toate de fapt sunt niște lucruri elementare care se învață. Acum... Fără o doză de talent, nu cred că ajungi departe. Uite, talentul asta este ușurința de acum genetică pe care ai tu, viza aceea în pașaport, nu știu cum să-i spun, care îți dă voie să pleci mai departe, deci să faci, să rezolvi, să ai... trebuie să o înveți, bineînțeles, trebuie să o înveți, să fii foarte consecvent, ai nevoie de un regim, de o repetiție. Și care este regimul tău, fiind solist al orchestrei simfonice? Regimul meu de solist. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă? Păi, ca în orice Câte concerte pe zi, de exemplu, pe lună? Ce program? Totul diferit. Bineînțeles, Consuela, asta nu poți să spui. Deci eu nu am, pot să cânt într-o săptămână, pot să cânt 3, 5, 6 concerte, pot să cânt o lună, să studiez, de exemplu, adun un program mare, după care... De fapt, este un lucru imens, tot ceea ce faci. Dacă te apuci de un concert, de exemplu, ceea ce am făcut eu un an jumate în urmă, am învățat, după părerea mea și după părerea celorlalți specialiști, concertul numărul 2 de Prokofiev, care se spune că este cel mai greu concert scris pentru pian, care mi-a luat într-adevăr, deci recunosc 6 luni de zile de muncă, de asiduă, deci studiu, textul care era, deci el este scris efectiv invers, practic intuițiilor pianistice, în instinctul pianistic. În experiența ta de până acum, care a fost concertul care te-a marcat? Unde te-ai simțit în apogeu? În apogeu în 2 concerte, de fapt 3. Poți să-mi povestești măcar unul? Da, cum să nu? Odată era Prokofiev numărul 2, Prokofiev numărul 2, care în sine Prokofiev când l-a cântat era o catastrofă. Așa. În premieră. După care Tchaikovsky. Așa. Tchaikovsky, bine, l-a cântat mereu, peste tot, în Germania și în afară. După care a fost concertul pe care l-am iubit foarte mult și cea mai mare simpatie a fost cu dânsul. Cu acest concert, Gershwin, concertul în F. Asta a fost o explozie mare în Berlin, în casa Concerthaus. Așa. Și era acolo. Care mi-a marcat pe mine, de fapt. Mi-a conferit o ușurință, efectiv, cum se spune în germană, ich war in meinem Element. Am fost în elementul meu. Tău. Exact, da. E adevărat? Sunt foarte reci, rezervați nemții? Nu. Nu. Cum a fost în cazul tău? Doamne, și de fapt, cum ai ajuns la Berlin? De ce ai ales să ajungi acolo? Chiar, Consuela, hai să vorbim despre asta, despre nemți. Toată lumea spune că nemții sunt reci, nu? Sarieni, așa, sunt detașați, sunt așa mai... Da, bine, acum, uite, Moldova, ce lumea nu e detașată la prima vedere. Crezi că am ajuns și noi la nivelul ăsta de aroganță? Am ajuns la nivelul de nemți. Cum ai ajuns în Berlin, acum pe bune? Cum ai ales să studiezi acolo? Simplu, îți dai seama. Deci am... Și totuși este Milano, este Parisul, este. de ce anume Berlinul? Este. Berlinul, după mine, sau nu știu cum ar fi în viziunea ta, dar în viziunea mea era o culminație într-un fel. Vreau să ajung acolo neapărat. Lucruri careva elementare, deci trebuia să susțin niște examene de admitere pe baza trecutului, deci purtai niște consecințe, deci pozitive sau negative. Deci cum ai fost până acum? Da, te vezi, deci în jumătate de oră ei își dau seama foarte bine ce e cu tine. Acolo, bineînțeles, se adună lumea de pe lume, de pe tot globul, din Coreea, din Japonia. Apropo, sunt foarte multe asiatici în Germania. La muzică, ce țin, vezi numai cu ochii înguști, foarte mulți. E niște examene de admitere, de asta e numai începutul, după care ai nevoie, într-adevăr, să intri în cercurile de acolo, de muzicieni, meceni. Fără asta nu poți. Nu poți, este nevoie să fii propulsat, să fii împins mai departe, susținut. Cine este mentorul tău, dacă vorbim de susținere? Mentorul meu? Da. Mentorul meu a fost și este în continuare încă un mentor pe nume profesorul Georg Sava. E sever? Decanul din Berlin, da. Apropo, un nume românesc, dar îl chema Zinger înainte. E, de fapt, da, de origine evreiască. Și a fost înfipt cu tine așa la greu, deci te-a trecut prin sită. Știi, m-a trecut prin sită. Bineînțeles că m-am implicat eu singur în asta, dar înainte de asta, oricum eram deja pregătit, având studiile din Chișinău,
După care la 15 ani plecam La București? Vreau un oraș mai mare, dar am plecat la București, da. Bine, nu puteam să iau Moscova în 95, că era prea periculos. Fiind departe de părinți sau asta. De ce vii atât de rar acasă? Că ultima dată știu că ai fost în 2003-2002. Cu concert. Așa. Da, da. De ce? Nu știu, așa s-au așezat lucrurile, de fapt. Odată am cântat în Mărțișor de 2 ori, în 2002 sau 2003, nu mai țin minte bine, exact cum spui, pe care am fost în concert efectiv în toată lumea, din Caraibe, din America până în Japonia, în partea cealaltă. Și prin Moldova n-am mai dat. Asta este. Așa a fost să fie. Dar care sunt așteptările pe care le ai? Cum se vede Republica Moldova din depărtare de acolo? E frumoasă. De exemplu, ceea ce ține de mine, Moldova e frumoasă. Eu am amintirile mele plăcute, legate pe plan muzical, în primul rând. Odată copilăria care era aici, toate își spun... Cuvântul, da, o amprentă. Da, își lasă amprenta, oricum, își lasă amprenta. Obții oarecare culoare, un curcubeu anume, deci vorba aceea, pe unii trece un... Hai să ajungem și să spunem că trece moldovean, nu trece nici un neamț, nu trece nici un american. Și invers. Și mai grăiești moldovinești cu cineva acasă, Dumnezeule, după atâta germană, amuia? Să știi că n-am uitat limba deloc, cum îți dai seama. Și tu acum, sau colegii? Da, a fost greu cu Deutsch-ul. Cu Deutsch nu. Limba se învață foarte ușor, este o limbă Nemții au un sistem și o rigoare, că la ei engleza nu trece. Bine, că mai amestecă și ei termeni englezești. De exemplu, ei nu spun es hat ihn umgebracht, dar spun es hat ihn gekillt. De la kill, somebody din engleză, de exemplu. Deci globalizarea ne afectează. Puțin, da, dar sunt foarte delicați. Numai tineri, de fapt. Te rog frumos să-mi spui unde te vedem în următorul concert, că intenționăm să luăm bilet și producătorul mi-arată că, din păcate, discuția noastră cumva are o finalizare, dar ultima 100 de metri vreau să știu unde mergem ca să te vedem. Vă aștept cu drag data viitoare, nu știu când va fi. Dar următorul concert, care o iubesc, o ador foarte mult în Chișinău. Pe hartă? Următorul punct pe hartă, Berlin, Filarmonica din Berlin. În Kurt Sachs Saal. Deci să înțeleg că nu te-am convins încă să revii acasă. Ba da, o să mai vin. Să revii definitiv acasă. Definitiv, asta e delicat. Aș veni, dar potrivit meseriei, deci trebuie să-mi fac gânduri. Te rog să vii, să vin, nu pot, dar te rog să vii de tot. Cam asta ar fi, da? Ok, în dimineața asta Sorin Crăciun, pianistul stabilit, basarabean, lucru de care suntem foarte mândri, stabilit în Germania, la Berlin. Mulțumesc tare mult! Tschüss! Sau Auf Wiedersehen? Auf Wiedersehen, tschüss, danke, mulțumesc! Rămâneți alături de Postul Național de Televiziune. Cu voi ne vedem marți!